Bună, eu sunt Sergio. Astăzi eu o să explic cum se poate de înregistrat un video de pe ecranul dumneavoastră. Aceste cunoștințe vă vor ajuta să faceți screencast-uri, cum fac eu în cazul dat, sau vă vor ajuta să înscrieți anumite fișiere video din zone din care nu puteți înregistra prin altă metodă. În cazul nostru noi vom folosi site-ul bbc.com. E vorba despre o știre care ne se prezintă în format video, dar merge prin protocol RTMP, ceea ce înseamnă că noi nu putem să copiem direct fișierul video. Vom discuta două metode. Prima dintre ele este mai ușoară, din interfața grafică se face totul. A doua este mai complicată, în schimb oferă mai multe posibilități și evident rulează din consolă. Prima noastră metodă este GTK Record My Desktop. Programul este foarte simplu. Vom dezactiva sunetul pentru că cartela de sunet este ocupată acum cu altceva. Pentru a înregistra o zonă de pe ecran, noi vom apăsa butonul drept deasupra iconiței GTK Record My Desktop și vom alege Select Area on Screen. După aceasta, cu cursorul vom selecta o regiune din ecran. Acum putem să înregistrăm. Vom opri înregistrarea pentru procesare. Fișierele video formate prin această metodă vor ocupa foarte mult. Ele vor fi în format OGV, care este un format absolut gratuit. Dezavantajul este că nu putem să selectăm regiunea exact din colț în colț și vom avea, dacă vom rula video, vom vedea că vor fi chenare albe în jurul video. Acesta este singurul mare dezavantaj al acestei metode. În principiu, înregistrarea este reușită și nu avem acele chenare despre care am vorbit mai devreme, cu toate că în unele locuri se poate observa că regiunea nu este selectată perfect. A doua metodă se face din consolă. În unele situații ea este mai bună, mai ales dacă avem un site de pe care permanent luăm video, noi putem să compunem comanda în așa fel ca să o putem folosi de fiecare dată. Vom folosi pentru aceasta FFmpeg, aplicația care se rulează din consolă. Eu am făcut o mică copiuță. Deci iată care va fi comanda, dar noi vom adapta, pentru că această comandă înregistrează tot ecranul. Noi vom adapta ca să înregistreze doar o regiune. Pentru asta noi ne trebuie să știm colțul din stânga sus, care este amplasarea sa pe ecran, câți pixeli pe orizontală și câți pe verticală, și lățimea și înălțimea regiunii pe care o vom înregistra. Pentru aceasta vom folosi programa Xvininfo, care calculează amplasamentul unei ferestre în Linux, în sistemul X. Și vom deschide o fereastră cum ar fi un editor de text.
îl vom amplasa să fie exact peste regiunea pe care noi dorim să o înregistrăm. Trebuie să fim atenți la un lucru. Nu se ia în considerare bara de sus. Adică noi vom amplasa colțul numai a ferestrei deasupra colțului video. Și folosind aplicația XVinInfo vom scoate coordonatele. A apărut cursorul sub formă de cruce, apăsăm peste fereastra despre care vrem să scoatem informațiile. Toate informațiile se află în primele 6 rânduri de text. Deci ceea ce pe noi ne interesează este colțul din stânga sus. Este la 21 de pixeli din marginea stângă a ecranului. Înălțimea este 144 de pixeli de sus. Și lățimea și înălțimea ferestrei. Aceste valori vor trebui adaptate ca să fie cifră pară. Vom adăuga o unitate. Și vom adapta comanda noastră cu aceste noi detalii. În primul rând, rezoluția vom adapta. Și amplasarea pe ecran la -i. Vom rula comanda. Și vom rula din nou video. Ca să oprim înregistrarea, apăsăm tasta Q pentru quit. Și acum hai să vedem rezultatul lucrului nostru. Calitatea în al doilea caz, după cum am văzut, este mai bună decât în primul caz. Ca să înțelegem din ce a constat comanda ffmpeg-f alza, sursa sunetului este alza, canalul audio este 2, input de la pulse și urmează setările video, sursei video, după care merge codecul și setările acestui codec. Și în ultimul rând urmează numele fișierului în care va fi salvat. Acum să vedem cât ocupă filmulețul făcut de noi. 14 MB. Pentru a-l comprima, noi vom folosi iarăși așa FFmpeg-ul, anume pentru comprimare. Vom folosi alt preset. În primul caz am folosit lossless ultrafast, ceea ce înseamnă că nu se pierde din calitatea video și procesarea merge foarte rapid, dar dezavantajul este mărimea fișierului. În cazul al doilea, noi vom folosi alt preset pentru a-l comprima. Iată cea de-a doua comandă.
fișierul inițial este screencast NKV, matroșca video. Fișierul final va fi screencast MP4 și presetul este lossless slow. Deci procesarea va dura mai mult timp, ea nu poate fi folosită în timp real, în schimb calitatea video va fi mult mai bună. Și vedem secundele procesate. Dacă aveți un calculator mai puternic, evident procesarea va fi mult mai rapidă. S-a sfârșit. Dacă fișierul inițial avea 14 MB, fișierul final are doar 2 MB, ceea ce înseamnă o economie foarte mare. De fapt are 1,4 MB și la calitate nu diferă prea mult de fișierul inițial. Lecția a fost încheiată, comenzile le veți vedea în comentariile despre acest film. Vă mulțumesc pentru atenție!